Îți cu distracție, Piatra Neamț, ține-te bine, Marea Mișcare revine direct la tine acasă, ediția a 5-a, cu super artiști, un line-up senzațional. Fii atent aici, vine Ina, vine Holy Moly, vine 9-11, The Urs, Vama. Ți-am dat 5 artiști din ediția a 5-a din Marea Mișcare. Grăbește-te acum pentru că biletele au încă un preț foarte bun, dar de la lună la lună biletele se scumpesc. Așadar, ne vedem la Marea Mișcare de pe 28 pe 30 august în Piatra Neamț. Fratele vostru este acolo să prezinte întreg evenimentul de vineri până duminică și evident facem și un meet and greet printre prezentări ca să avem poze cu toată Piatra Neamț așa cum ne place, iar pe voi vă invităm să vă grăbiți, să luați biletele cât sunt încă la un preț foarte mic pentru că scumpirile vin lunar. Ediția a 5-a din Marea Mișcare se întâmplă de pe 28 pe 30 august la tine acasă, Piatra Neamț. Vă aștept cu micul mare la distracție, să fie frumos!